Salutare, oameni buni! Astăzi o să ne vedem la al doilea videoclip. La al doilea videoclip de-al nostru, că na, dă-și voi seama că na, am vrut să mai fac videoclip, că n-am mai făcut videoclipuri de un an, hai că de un an, mai de mult, n-am făcut videoclip foarte mult și da, trebuie să, cum ar veni, să facem și un videoclip cu jocul. Da, stați așa puțin. Pun pauză puțin ca treabă. Da. Am revenit, dar că n-am semnal. Nu știu de ce. O să stați așa puțin, pun iar pauză, că vreau să fac ceva acolo la telefonul meu. Bă, frații mei, am o vestie proastă. Acum câteva timp vreau să vă povestesc ceva. Acum mult timp. A murit unchiul meu. Avea 16 ani, era tânăr. Și am 7 acum. Avea 16. Era mai mare decât suntem. Și na. Și am murit la 16 ani, că a făcut infart, că nu știu ce. Și na, mai întâmplă. Și mama lui, Nicoleta și Gianni, au prins o grămadă. Acum a făcut un magazin de flori, să duce într-un Aragati, că e tortel, că na. Deci voi seama că da. Se mai întâmplă să moară cineva, cum ar veni, da. Se mai întâmplă de multe ori să moară mulți oameni. Adică mulți, cum ar veni, da. Se mai întâmplă să moară mulți oameni, nu dau mult stare. Că, da, frații mei, vă înțeleg eu, da. Nu avem ce să facem. Stai așa că, da. O să ne jucăm jocul ăsta care le-au eu acum, ăsta care face așa, care nu mai e eu. O să ne jucăm jocul ăsta, nu vreau să nu vă povestesc câteva lucruri, cum ar veni, da. Am revenit. Eram puțin la undeva. M-am dus acolo și ce să fac, stați și puțin. Iar am revenit. Haideți să preparăm mâncarea cu telefonul. E dimineață. Ce trebuie să mănânc? Ce ca toți oamenii, copiii, pardon. Că toți copiii mănâncă cereale. Mine nu o să mănânc, că zic că o să le iau. Să mai stau acolo că eu nu ajung la cuptor. Adică am ajuns la... Na. Asta o să fac așa. Hai să intrăm în joc. Că... Vă poți cu aia, da, n-am internet. Las că se rezolvă, stați liniștiți. Acum am internet. Wow, oleu, magie. E mișto, stați, să-mi pun și eu. Stați așa. Hai să începem, stați așa, să vă așa, că... Astea de la început, da. Pistolul ăsta, hai că pistol, dacă e. Arma asta, nu știu cum naiba. Cative ăsta, nu știu cum naiba se numește. Cative. Am level 6 la ele, bun, am pus skin. Sniperul ăsta e un sniper normal, am level 1. Am și uitați că pot să-i dau level 13 deja. La sniper. Asta am... Asta este un Uzi. Asta e un pistol cu amortizor. Dar nu înțeleg de ce n-am pus asta pe el. Nici pe ăsta l-aveam înainte. Pe ăsta l-aveam, că ești mică, mișto. Dar acum mai l-am.
Am și ochelari Gucci, uitați așa să vă arăt. Bun, ochelari Gucci. Și le avem skin-ul ăsta, dar acum nu mai l-am. Da, hai să uităm un meci. Dați like și subscribe dacă mai vreți să mai fac serii cu jocul ăsta, să fac serii. Dacă vreți, dați like, subscribe, clopoțel și ca să primiți notificările când postez ceva nou. Ca să nu ratați, dacă ratați, asta e. Filmez de 5 minute. Era să zic fumez de 5 minute. Dacă plescăi nu fac ca să mă sau astea. Ați văzut? Am level 8 la el. Am încurcat acolo că am level așa. Mi-am zis că am level 6 sau 7. Că uitați. Ca să nu fie țigănoi. Aici, pe aici. Țigănoi nu e? Bun. Bun. N-am mai să mai iau o gură. Cerealele astea sunt preferatele mele. Da, pe bune. Dacă plescăi așa, încerc scuze, da, faci și tu așa ca prieteni. Ce prieten că ăsta e al doilea meu videoclip. Și eu sezonul ăsta, să știți. Bă, dar mai am viață. Ah, mi-a dat și 48% viață. Viață. Din ăla, mă. Nu mi-a dat nimeni eu. Headshot. Mi se pare că e cineva acolo. Vine armata. Armata vine cu căcata. Armata. Și să treacă. Vine armata. Armata și nu se treacă. V-am zăpăcit. Bine, nu vreau să dau cu pipis la muzică. Pe canalul meu nu o să fie nicio muzică, la fel ca Max Infinite. Că nu vreau să fac muzică. Că nu sunt trapper. Eu vreau să mă fac trapper. Dar nu sunt. Cum avem... Vorbesc că acum de 8 minute. Bine, acum mai omoră. Mamă, dar ce cât level? Ăsta are level maxim. Un kill, dacă îți mori, cum ar veni, da. Că... na. Am level 8. Da, am level 8. Adică level 7, ca să înțelegeți. Țăganilor. Adică n-am câștigat eu. Păi nu mi-a dat mie... Asta e.
E șmecher jocul ăsta, dar... Bă, dar de ce o să așa apoi și n-am pus pauză? Acum... na. Să zice dacă dau sunetul mai tare sau mai încet. Eu las așa că nu vreau să fiu tare. Cum ar veni, da. Open. Nu trebuia să scriu open. Nu. Trebuia să scriu open. Mama, 10.000. 10.000 de la Gani. Nu știu la sniper. 40. Trebuie să mai dau 300. Mai dau 300 că am prea mult. Mai dau 300. Ăsta am 13. Omul ăsta 406, 60, 406, ca să înțelegeți. Bine, la asta am 5, la asta 2, la asta 1. Bine, am level 4 la ăla. În fine, asta sunt jocul ăsta pentru că nici n-am dat multe meciuri, dar vreau să țin și să mai vorbim așa. Bă. Vedeți că dacă auziți oameni care vorbește afară, este tata-i meu și vecinul meu. Cam să înțelegeți. Bine, mă. Astăzi, hai să mai trecem un joc. Trebuia să-mi trag mai multe. Stați-mă. N-am dat pauză că nu vreau să... Vreau să vedeți și voi jocul ăsta, că e și mișto, e șmecher jocul. Bine, orice. Trebuia să te ștergi jocul. Da, uile, că nu mai fac nimica. Ce mai îmi pare rău de joc și trebuie să-mi ștergi și asta. Dacă nu aveți cameră, trageți-vă asta, da? Că tot postează și tot e așa. Și na. E mare lucru. Hai pa! Dați subscribe, like și comentarii și pa! Ăsta nu e pa, dar în fine. Dați like și subscribe și pa! Și pa!